Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună, vocea mi-a revenit, mă bucur tare mult să v-am alături la o nouă lectură. O nouă lectură pentru ultima săptămână întreagă acestei luni decembrie și implicit acestui an 2025. Vorbim de lectura pentru perioada cuprinsă între 22 până pe 28 decembrie inclusiv, așa că, dragilor, toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Vărsător. Zise toate aceste lucruri, haideți să vedem ce este important de știut pentru voi, dragilor din Vărsător, în perioada 22-28 decembrie inclusiv. Ce trebuie să știe, dragii mei din Vărsător, în această ultimă săptămână cuprinsă între 22-28 decembrie. Haideți să vedem. Ce ne spune acest minunat oracol al ceștii de cafea? Ei, provocări, dar și reușite. Ia să vedem. Foarte interesant. Dragii mei, haideți să începem mai întâi cu numerele. Avem numărul 25 sau numărul 7, avem numărul 21 sau numărul 3 și numărul 4. Faptul că se repetă cifra 2, în care este guvernat de lună, este o energie feminină yin și ne vorbește foarte mult de empatie, de compasiune, de emotivitate și de o anumită sensibilitate. Desigur, intuiția este și ea bine aspectată în această săptămână. Este posibil ca în această săptămână să fiți un pic în, cum să spunem, să apară această dificultate de a spune nu sau de a refuza pe cineva sau pur și simplu de a pune anumite limite unor anumite situații sau unor anumite persoane. Și asta nu pentru că nu ați putea să o faceți, ci pur și simplu apare această dorință de a-i ajuta pe alții. Iar apărând această dorință, cumva vă neglijați pe voi. Și puteți traversa această experiență în care efectiv să nu puteți să refuzați pe nimeni sau să nu puteți să spuneți nu. Ce ar mai fi de spus pentru unii dintre voi? Această săptămână apare o necesitate mult mai acută în a trăi în pereche, dacă n-ați făcut-o până acum. Și, de asemenea, unii dintre voi puteți, mai ales cei care aveți un ascendent în zodie de apă, rac, pești, poate, mai puțin scorpion, dar rac sau pești, să apară o anumită dependență de o altă persoană. Bun, am lămurit treaba asta cu numerele, haideți să vedem ce ne spun cărțile în mod special. Dragilor, voi sunteți, chiar dacă veți avea parte de mici provocări, totuși vei ajunge să-ți atingi anumite obiective în această săptămână, în așa fel încât ceva greu se termină. Poate să fie vorba de o cheie la propriu, o cheie care să deschidă, nu știu, o mașină, o casă, orice se poate deschide cu o cheie, sau putem vorbi de o reușită. De o reușită în care ceva se blochează definitiv, o situație mai veche, dar în schimb se deblochează lucruri noi care aduc o anumită înțelegere, un anumit compromis, iar pentru unii dintre voi în această săptămână se poate și stabili o nuntă, o căsătorie, da? Data când ea va avea loc. Mireasa în această situație
În afară de, poate, de programarea unei nunți, așa cum am mai spus, e posibil să primiți o propunere. Este ceva pozitiv, în special pentru relații, dar putem vorbi și de alt aspect al vieții. Așa cum am mai spus, ceva se blochează, ceva vechi, dar ceva se deblochează, iar asta poate să vină sub forma acestui angajament, acestui compromis sau a unei înțelegeri cu un aspect destul de pozitiv pentru voi. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Vărsător în săptămâna 22-28 decembrie? Cu ce vine această săptămână 22-28 decembrie pentru dragii mei din Vărsător? Haideți să vedem. Ei, sunteți cu ochii în 20 de locuri. În special cei care aveți poate și ascendentul tot în Vărsător sau într-o altă zodie de aer, dar haideți să le punem pe toate și să vedem. Foarte multe spade, dragilor, în această săptămână. Foarte multe spade. Dacă ar fi să facem o ordine, aș spune că sunteți într-un moment în care gândurile, intelectul, în general partea asta mentală, o să vă cam ocupe timpul în această săptămână, ca să zic așa. Iar mult vis-a-vis de ceea ce crezi tu despre cutare lucru sau despre cutărică, da? E un soi de analiză, veți fi foarte, foarte analitici în această săptămână. Și asta pentru că văd că sunt într-adevăr foarte multe spade. Veți acționa, dar, cum să zic eu, veți fi foarte precauți în anumite situații și veți cântări tare bine lucrurile. Bun, deci, asta așa ca ce văd eu așa pe ansamblu. Cum sunteți voi acum cu acest paș de spade? Sunteți într-adevăr cu ochii într-o mie de direcții. De ce? Pentru că sunteți nerăbdători. Sunteți nerăbdători, poate să ori să aveți o comunicare, ori ca o situație să-și găsească într-un fel sau altul o soluționare. Îmi cer scuze. Tosea chiar n-a trecut și eu mi-am revenit cu vocea, dar am stat așa de dornică să vorbesc. Chiar vorbesc. Sper să nu dau un regres. Bun. Tocmai de aceea ce este important pentru voi în această săptămână, și eu v-aș spune că ceea ce voi vreți să câștigați, lupta pe care voi vreți să o câștigați, ar fi mult mai indicat, să zic așa, mai bine să o evitați. De ce? Pentru că ce puteți vedea în această săptămână este un anumit conflict care nu o să vă aducă nimic bun. E posibil ca una sau mai multe persoane pe care voi poate niciodată nu le-ați fi suspectat de lipsă de încredere să vină cu un, poate chiar cu un atac, nu știu, din cauza geloziei, din cauza invidiei, din o multitudine de cauze. Bine ar fi să încercați să evitați aceste conflicte, pentru că nu sunt cea mai bună soluție și eu aș mai spune că această luptă, indiferent cine aparent va câștiga, de fapt nu va câștiga nimic. Pentru că această carte ne vorbește despre resentimente și probabil singurul lucru bun pe care l-ați putea face în această săptămână este să nu lăsați ca aceste resentimente să vă copleșească, învățați din aceste lecții și în felul ăsta sunteți mult mai câștigați, pentru că veți câștiga înțelepciune și cunoaștere. De ce spun acest lucru? Pentru că pot apărea conflicte, tensiuni, pe nedrept, este adevărat. Pentru că nu este o carte cinstită, ca să zic așa. Dar chiar lipsește aici, cum am mai spus, lipsește cinstea, onestitatea.
pot apărea aceste mici tensiuni sau mai mari pe nedrept la locul de muncă sau în cariera voastră profesională, iar dacă voi sunteți stăpâni pe voi, pe activitatea pe care o faceți, nu participați. Nu vă involucrați în tot felul de provocări care pot apărea în această săptămână. Cum de asemenea și dacă vorbim de bani. O luptă pentru o anumită sumă de bani sau poate o anumită situație financiară care nu a dat rezultate bune până în prezent și care te ține când în căruță, când în teleguță, într-un fel sau altul, este oarecum indicat să o rezolvi oarecum prin, nu știu, prin a vinde poate ceva ce ție nu-ți mai folosește și a obține bani, să zicem, din acest obiect care are poate o anumită valoare. Am mai putea vorbi de asemenea de anumite dezacorduri, anumite conflicte, mai ales în relații, care trebuie să vă spun că știți cum e, hai când e cu altul străin, e cu altul străin, dar când e cu al tău de acasă, aceste dezacorduri sunt foarte greu de evitat, ca să zic așa. Așa că găsiți cea mai bună variantă să le evitați. Nu prea pot să vă spun prea mult. Găsiți acele variante de a evita aceste conflicte, mai ales că suntem într-o săptămână atât de frumoasă, suntem în săptămâna Crăciunului, așa că eu zic că puteți să reușiți. Acum, o să-mi ziceți, bine domnule, dar eu nu vreau să mă cer cu nimeni. De unde vine aceste conflicte? Păi ce să vă spun eu? E posibil ca voi, într-un anumit moment, să vă fi destăinuit cuiva. Să vă fi destăinuit cuiva, să fi spus cuiva anumite secrete intime, personale ale voastre, care, ce să vezi, din răzbunare, din gelozie, luați-o voi, găsiți voi motive, le-a aruncat în spațiu. Le-a aruncat în spațiu public, ca să zic așa. Și atunci vă afectează. E ca și cum acum apar acele consecințe nedorite. Tocmai pentru că ați avut încredere și nu credeați că acest lucru se va întâmpla. Este o lecție din care voi va trebui să învățați. Ce mai trebuie să știți? Un 3 de bâte. Un 3 de bâte care îmi spune că o situație va fi în plină desfășurare în această săptămână, în care tu vei putea obține ceva important dintr-o călătorie sau în urma unui curs sau unui studiu. Asta te va ajuta poate să deții controlul unei situații mult mai bine. Și în felul ăsta să vină și anumite îmbunătățiri. Ce tu nu poți vedea sau ce nu știi, un 4 de cupe. Probabil că aparent nu vei arăta că ești, cum să spun eu, că există o anumită rană emoțională în interiorul tău și vei avea în mare parte în această săptămână o atitudine mai mult defensivă. De ce? Pentru că totuși există acolo ceva, în sufletelul tău există ceva care încă nu s-a vindecat. Încă nu s-a vindecat și toată această atitudine defensivă pe care o vei arăta, de fapt, trebuie să vă spun că va arăta o anumită slăbiciune. Știți cum e? Cea mai bună metodă în război nu este a sta în defensivă, ci a ataca. Așa că, într-un fel sau altul, trebuie să ieșiți din această stare în care poate să fie nu neapărat de defensiv, nu știu, o stare de plictiseală pentru că vezi parcă că lucrurile nu se mișcă sau chiar dacă se mișcă într-o direcție care pe tine nu te interesează. De ce anume trebuie să țineți voi cont în această săptămână? Un 2 de monede. Trebuie să țineți cont în primul și în primul rând că trebuie să existe un anumit echilibru pe toate aspectele vieții. Că probabil trebuie să țineți cont în această săptămână să acordați atenție mult mai mare pe ce este cu adevărat mai important în viața voastră. Că e posibil ca o schimbare să-ți ceară ție, dragă vărsătorule, să te adaptezi mult mai bine la anumite, poate, schimbări, obstacole, da? Care
chiar dacă te vor preocupa, asta nu înseamnă că nu le vei face față. Le vei face față, vei ști cum să jonglezi cu ele. Doar că aș spune că cum să zic eu, nu trebuie să te culci pe urechea asta. Lasă că le pot rezolva, indiferent ce ar veni, eu le pot rezolva. Este ok, este perfect să fie așa. Dar totuși trebuie să ții cont de faptul că e bine ca anumite lucruri să rămână la tine. Și când spun acest lucru, mă refer strict la informații care țin de tine, la nivel personal, la bani. Dacă, de exemplu, până acum i-ai ținut numai în bancă, poate ar fi momentul să mai pui ceva și la saltea, în alt loc decât cel pe care l-ai folosit până în acest moment. Așa că trebuie ținut cont de aceste lucruri. Cum de asemenea ar trebui să țineți cont că trebuie, pentru a rezolva anumite probleme care le puteți avea în relația voastră, faceți-vă timp. Încercați să consumați atât timp și energie pentru voi și pentru relația voastră. Este o perioadă tare bună în care mulți dintre noi au parte de acele vacanțe de sărbători. Profitați din plin de acest lucru. Da? În mare parte pe viața asta sentimentală. Iar cei care sunteți singurei, trebuie să știți că aș spune că chiar și atunci când căutați iubirea, trebuie să vă și axați pe acest lucru. Că degeaba spui, domne, dar eu vreau să am pe cineva în viața mea și se vede acest lucru, se repetă încă o dată, cifra 2. Doar că pentru acest fapt, pentru această dorință, trebuie să vă faceți timp. Că dacă sunteți mereu ocupați, nu știu, cu munca, cu orice alte lucruri, mai puțin cu partea asta amoroasă, e cam dificil. Pentru orice lucru pe care ți-l dorești cu adevărat, trebuie consumat un pic de timp și un pic de energie. Care este sfatul cărților, sfatul tarotului pentru voi, dragilor? Un 6 de spade de data aceasta, care spune în felul următor: indiferent cât de dură este această tranziție, indiferent dacă schimbarea care vine în viața ta te va speria, totuși trebuie să știi că este nevoie de un timp de acomodare. Că este nevoie să vezi totuși în continuare, să vezi lucrurile cât mai rațional și trebuie să lași în urmă. Să lași în urmă acel ceva care până acum poate ți-a adus tristețe sau ți-a adus supărări, necazuri. Așa că cam ăsta este sfatul cărților. În momentul în care te orientezi către alte orizonturi, chiar dacă iei cu tine acele probleme nerezolvate, acele întrebări care își așteaptă răspunsul, fă-o, chiar dacă nu va fi ușor, dar pe tine te va ajuta. Pentru că odată găsit acele noi orizonturi, știți cum e, că necunoscutul ne sperie, dar el vine la pachet cu de toate, atât cu lucruri bune cât și cu lucruri, desigur, mai puțin bune. Suntem în momentul în care spui punct și de la capăt, de fapt ești ca un nou născut, dar totuși un pic mai bine decât un nou născut. De ce? Pentru că ai lecțiile din urmă pe care dacă îți dorești cu adevărat să le înveți și să nu le mai repeți, atunci ai mult mai multă cunoaștere și mult mai multă înțelepciune. Haideți să vedem și ce mesaj important mai am pentru voi, dragilor din Vărsător, în perioada 22-28 decembrie. Care este mesajul important pentru dragii mei din Vărsător? Și spune așa: lasă-te purtat de frumusețea naturii, de frumusețea lumii naturale, da? Și spune așa că e momentul să-ți iei o pauză de relaxare și să petreci ceva timp în natură. În felul acesta te vei umple și vei simți frumusețea și nu vreau să... îmi vine un cuvânt în românește, dar nu vreau să-l pocesc și să-mi bag
joc de propria mea limbă. Îmi cer scuze, nu o fac intenționat. Nu, pentru că nu vreau să zic vreo tâmpenie, dar în mare parte spune în felul următor că această conexiune cu natura, cu tot ceea ce ne înconjoară, dat fiind și faptul că trăim într-o epocă plină de magie, plină de o spiritualitate foarte, foarte înaltă, conexiunea cu natura te poate ajuta foarte mult, în primul și în primul rând, să te relaxezi și să simți acea frumusețe și acea stare de bine dusă chiar la extrem, care te poate ajuta să-ți urci vibrația și să vezi lucrurile într-o cu totul și cu totul altă dimensiune și mult, mult mai pozitiv. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine la această lectură. Mulțumesc tuturor pentru mesajele frumoase de încurajare referitoare la sănătatea mea. De asemenea, eu vă doresc tuturor multă sănătate. Aveți grijă de voi în această perioadă, pentru că se pare că fluctuațiile astea de temperatură acum este, cel puțin la mine așa, a fost foarte frig, pe urmă foarte cald, pe urmă iar n-a dat cu frig și acum, ce să vezi, e toată lumea bolnavă de gripă, de răceală și voi aveți grijă de voi din punctul ăsta de vedere. Iar referitor la aceste minunate sărbători de Crăciun, să aveți un Crăciun magic, dragilor, să aveți un Crăciun binecuvântat, să fiți alături de cei care într-adevăr vă umple sufletele de iubire, de căldură. Chiar dacă voi sunteți poate generoși cu ceilalți, vă doresc ca generozitatea altora să vă umple sufletele de bucurie. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, vă doresc tot binele din lume, Crăciun fericit, Crăciun binecuvântat și, desigur, să fiți iubiți, dragilor!